Arhitecții de interior astăzi supraviețuiesc și ei sunt de vină că asta le se întâmplă. Faci o fotografie Și I'm the, da? Și o pui pe Instagram. Și aia nu-i ce vrei să faci tu. Aia e rezultatul colaborării cu clientul tău. Eu nu mă înțeleg, nu mă înțeleg clienții ăștia, nu mă înțeleg. Dar problema este ce ai făcut ca să înțeleagă. Personal am spus la toți haterii, da? Personal, stau pe budă și scriu răspunsuri vouă. Antreprenor sau specialist? Designer, arhitect, cine ești? Cine sunt? Bună întrebarea, nu? Te-a pus-o cineva? Și eu am fost și n-am fost atent. Îmi pun eu singur întrebarea asta în fiecare dimineață și întreb cine sunt, știi? Și într-un final. La ora actuală sunt antreprenor. Pentru că la bază am studiile de arhitectură, practic făcut în Chișinău, terminat în 2004, dar activitatea am din 2022, practic în timpul facultății am început să lucrez deja într-un birou de arhitectură, cum fac și mulți alții, anul 3-4 deja capătă câteva cunoștințe, le se pare că toți sunt Zaha Hadid și încep să lucreze, știi, pe la birou și cred că pot întoarce munții, știi? Primii 10 ani, să zic așa, mi-am dat seama ce vreau să fac, fiind arhitect, făcând de toate. De toate, adică și stații și stații de autobuz sau chestii sau, nu știu, restaurante, case, farmacii, de toate, știi? După aia, în 2010-11, mi-am dat seama că trebuie să fac ceva ce îmi place cel mai tare și aia erau restaurantele. Și am făcut foarte multe restaurante în paralel cu casele. Și tot încet m-am specializat și nișat doar în apartamente și case premium cu anumită valoare și restaurante sau hoteluri turnkey, adică la cheie, practic gândirea cu branding-ul, identitatea și tot. Astăzi pot spune că sunt antreprenor pentru că am mai multe activități, sunt cred că 5 branduri și societăți care le coordonez, unele din umbră, unele din față, vlogger, partea asta cu influencing-ul pe zona designului, școală de, cum să zic așa, online cursuri de business în design interior și toate la oaltă mă duc mai mult în zona unui management, pentru că astăzi în mare parte sunt pe cântar 4 acțiuni de bază, partea administrativă, pentru că tu practic manageruiești echipele, manageruiești oamenii și asta îți ocupă mai mult de jumătate din timpul tău, să coordonezi oamenii și practic să delegi atribuții, funcții, să pui corect întrebările și soluțiile ca să se întâmple lucrurile pe mai multe părți. 2 este partea financiară și partea juridică a lucrurilor în care se întâmplă lucrurile care trebuie să fie susținute și financiar și juridic. 3 ar fi partea de creație, în care, de ce nu am pus pe primul plan, pentru că creația fără suportul financiar și fără suportul juridic și fără echipă este exact artă și atunci îți faci tablouri. Creația care o facem noi este o creație suprapusă pe un strat care înseamnă bani, timp, resurse, afacere. Următorul lucru după creație, care înseamnă coordonarea anumitor lucruri, viziuni, să zic așa, vizionar, este partea cu stabilirea unor scopuri strategice, viziunea strategică, unde suntem noi, cum suntem noi peste 5 ani, peste 10 ani, cum suntem noi ieri, cum suntem noi azi și asta îți ia mult timp ca lider. Și răspunsul este clar antreprenor, pentru că antreprenor înseamnă să-ți asumi niște riscuri și să-ți asumi riscuri și responsabilități. Dar tu când ai început, când ai pornit, hai că ai fost așa, ai angajat, e cumva un parcurs, o dezvoltare, să zicem, eu aș zice corectă, pentru că treci prin niște etape. Și tu, de exemplu, când ai fost angajat, tu direct ai avut o viziune, eu o să fac pe cont propriu, eu o să fac asta, eu o să fac asta, sau lucrurile au venit pe parcurs? Eu am fost angajat un timp foarte scurt, un an. Nici n-am prins anul. În anul 3 am zis așa că trebuie să încerc să lucrez, să-mi dau seama. Eu mi-am dat seama atunci că nu mai vreau să fac arhitectură la nivel de sculptură. Ați făcut arhitectură generală? Da, eu sunt arhitect, sunt arhitect cu blocuri construite, Ai drept de semnătură și în România? Nu mi l-am luat, pentru că nu-mi trebuie, momentan. De ce nu-mi trebuie? Nu pledez, atenție, cine e arhitect, luați-vă drept semnătură, faceți asta. Nu, eu am tatăl meu care are drept semnătură, eu om de încredere, om cu mine, eu drept semnătură, dacă îmi propun să-l iau, îmi iau, dar nu-i scopul meu. Eu prefer
să existe, arhitectul care are un drept de semnătură este un arhitect care are o responsabilitate enormă față de orice semnătură care o face. Ăia care își bat joc de semnătură, știi cum sunt foarte multe povești de așa gen. Bine punctat. Și părerea mea este că eu nu-mi trebuie drept de semnătură pentru că eu nu sunt arhitect care trebuie să exercite dreptul de semnătură. Eu sunt arhitect vizionar, conceptualist, eu pot spune lucrurile împreună și eu am oameni lângă mine care au drept de semnătură, care cunosc ad literam tot ce înseamnă și eu cunosc certificat de urmă, autorizația, vizit, tot, eu particip în toate procesele. Da. Există tatăl meu care este un pilon cu 44 de ani de experiență în domeniu, care cunoaște legea la perfecție, tot ce se publică și orice idee a mea, practic, este pusă pe pământ cu această stratificare și pusă în practică. Da. Dar eu am învățat arhitectură generală, corect. Și tu, de exemplu, uite, după când ai zis în anul 3 te-ai angajat și după care n-ai făcut niciun an. Cum ai plecat tu sau nu știu, ai pornit direct pe cont propriu, ai prins niște proiecte? Știi că foarte mulți Am lucrat care... gratuit foarte mult. Ai făcut concursuri, ceva de genul ăsta sau pur și simplu Nu. ai avut... Nu, tu trebuie, în prima perioadă a vieții, dacă îți dai seama foarte bine prognoza ta, eu strategic mereu m-am gândit mult în timp. Eu mereu îmi pun 3 întrebări. Ce fac eu azi? Ce fac eu mâine? Și cum vreau să fiu eu poi mâine, știi? Gen, poi mâine în contextul, eu mereu am un document intern, cumva comunicarea cu mine. Fiecare antreprenor trebuie să aibă o variantă și o posibilitate de a comunica cu tine însăși. Să-ți spui verde, cum zic eu verde, că mai moldovenește puțin, să-ți răspunzi la o întrebare, ce vrei, băiete? Unde vrei să fii tu mâine? Mai faci câteva 2 palme de dimineața? Da, dar e foarte... Hai, Victore, hai! Nu, trebuie foarte corect, pentru că foarte mulți sunt visători, visează Păi suntem artiști, teoretic, nu? Mașini, case, nu știu ce, dar nu își vizualizează foarte clar ce se întâmplă sau ce vor să se întâmple. Noi toți, diferența între un antreprenor care visează este practic deja semnătura că vei avea eșec. Visul trebuie să aibă o perioadă de timp, o valoare financiară, un termen prestabilit și un punishing pentru tine, dacă nu se întâmplă, sau o mulțumire dacă se întâmplă. Dar dacă n-ai pe cineva care să te... Nu-ți trebuie nimeni. Faci singur? Da. Dacă îți trebuie cineva să-ți dea cu biciu, tu practic ești sclav. În momentul în care tu nu te înveți să te auto-organizezi sau îți pui lucrurile, și asta e cea mai mare problemă la generația actuală. Eu îi văd la mine în birou media, chiar ieri discutam, care e media la noi în birou? 27-30 de ani, da? Care sunt peste 33 de ani, peste 35 de ani, să zicem așa, care au încă cultura valorilor vechi, să zicem așa. Generația aia, adică vrei Dar să atenție, este generația care este trecere între perioada postcomunistă și începerea când oamenii încep să învețe, bă, ce e asta capitalism? Dar cum noi ne facem banii de mâine? Nimeni nu vine să-ți dea ceva. Trebuie să faci singur ceva, dar cum îți faci? Promovând. Și partea cu promovarea, marketingul, practic îți spui, eu sunt bun. E legată cu varianta trecutului, părinții mei, practic le rușine spun că sunt buni. Asta era o altă întrebare, dar mai e luată înainte, pentru că părinții, eu sunt curioasă dacă părinții tăi au fost antreprenori, pentru că... Niciodată. Și cum pe tine... Eu am o situație, hai să zicem, ușor similară, dacă acum te-am întrebat și mi-ai răspuns la această întrebare. Pentru că, exact cum ai zis tu, din generația în care eram încă post-comunism, părinții aveau o mentalitate, o direcție, ne-au educat așa cel mai bine posibil, cum au putut el la vremea respectivă, dar fără a ne încuraja, de exemplu, să fim noi pe compromis. Nu că să ne încurajeze, dar era frica asta că nu o să reușești. Cum, de exemplu, nu știu, au fost părinții tăi, cum s-au privit ei chestia, adică au fost deschiși? Îți spun azi, orice publicație a mea sau orice anunț ceva nou făcut în media sau în public, așa, se termină cu un telefon de la mama. Tu ești sigur ce faci? Dar nu riști, dar unde-s banii? Dar cum? Panică, foc, pică, tot, gata. Nu, știi? Da, deci e practic riscul față de și panica față de ce urmează. Tu fiind antreprenor, știi, când tu ești arhitect, în trecut era arhitect, dai un proiect, stabileai condițiile, nu-ți plătea, asta e, știi? Cumva așa era înainte, știi? Alergătura după niște bani, tot felul de lucruri, știi? Demonstrarea că tu ești deștept, lucrurile se fac așa sau nu se fac așa, știi legea, nu știi legea.
Da. Asta se întâmplă și la mulți și azi. Da. Când ești antreprenor, tu îți cauți practic resursele financiare, scuzați-mă, nu doar din partea serviciilor. Cea mai bună, să zicem așa, resurse financiare o poți căpăta din vânzări. Vânzările înseamnă vânzări, vinzi ceva, produci o pâine, o vinzi, câștigi profit din diferența de asta, da? Toate meseriile care înseamnă servicii, care e ceva care nu poți să atingi fizic. Fizic nu e ceva palpabil pentru care plătești un ban, da? E un serviciu, practic o consultație. O consultație care poate fi făcut și moca, da? Și foarte mulți vin de la premiza asta. Bă, eu cred că voi căpăta ce vreau eu fără să-ți plătesc. Știi? Și chestia când era pe timpul comunismului, lucrurile erau foarte clare, să zicem așa. Existau instituții de proiectare, tot felul de... Nu erau libera profesie, erau de stat, erau coordonate și erau niște salarii, erau niște o variantă. În varianta capitalistă tu trebuie să-ți arăți ce faci, cum faci. Câteodată nu poți să arăți ce faci. Trebuie să promovezi ideea și este prin recomandări. Totul e prin recomandări sau prin promovare. Ei nu au asta, nici nu au studiile. Atenție! Astăzi nici tineretul nu au aceste studii. Dar au mai mult acces la informații pe online, vor. dar nu știu cum să filtreze informația într-un an. Nu, e vorba că astăzi, de exemplu, eu prin prisma IDBS, Interior Design Business School, am avut posibilitatea să comunic cu peste 120 de arhitecți de interior, mă refer la arhitecți dintre înșiși și arhitecți generale care s-au convertit, cum am convertit eu cândva, deci m-am convertit în arhitectură de interior. Zici că m-am mutat de la creștinism musulman, să zicem așa. Noi am discutat cu ei și am înțeles că le lipsește acest element esențial care înseamnă educația financiară. Asta e în general în piață. Educația financiară la un arhitect din interior este esențială. Am avut o întâlnire de curând la un eveniment, o Horeca, care a fost acum de mult și am întrebat un potențial client din public care a zis, bă, dar ce așteptări ai de la arhitect? Și el a zis, bă, mi-aștept să-mi deseneze ceva, să gândească ceva frumos, așa, bun, dar te aștepți la discuții de bani, buget? Păi, dar ce educație are financiară arhitectul să-mi spună câți bani vreau să cheltui eu? Și aici s-a rupt, asta este practic radiografia actuală relație client/arhitect de interior, da? Pentru că noi, marea majoritate, să zicem, arhitecților desenează lucruri și neștiind cât valorează ele. Tu astăzi ești obligat să cunoști cât costă un produs ca să-l propui cuiva. Deci tu practic ești un vânzător. Tu vinzi ceva ce corespunde cu așteptările sau neașteptările omului care îți vine. Plecând de la premiza când am început eu în 2004, revenind la subiectul cum ai început, eu nu cunoșteam nimic din treaba asta. Dar bine, nici în piață, cred că nu știu cum se practica pe vremea aia și în Moldova. Tu ai început în Moldova, oricum. Da, eu am început într-o perioadă în care era, să zicem așa, primii clienții de-ai mei au fost mafioți, practic, din perioada... Cum te-au găsit? Păi tot așa recomandat. Ăsta e copilul, nu prea se pricepe, știi, deseneze, să facă, știi? Și prima întâlnire a mea a fost cu un client în care a spus, băi, eu nu pricep nimic, dacă nu-mi place, îmi pare rău, știi? Și era presiune mică, nu era presiune mare, știi? După aia am aflat ce atribuția. Deci am lucrat cu tot felul de oameni naivi. Prima perioadă a dezvoltării și marea majoritate a arhitecților care sunt la început de drum sunt naivi și vă spun clar, sunteți naivi. Treziți-vă. Pentru că naivitatea plus vis mare duce la o situație în care, să zicem așa, riscul de a da fail este foarte mare. Și o plătești din banii tăi. Sau o plătești din banii care nu ai, practic împrumuți singur pe tine într-o perioadă mai lungă. Înțelegi? La ora actuală, să zicem așa, eu înțeleg foarte bine ce înseamnă o acțiune, care te trezești dimineața, faci o acțiune care dă rezultat într-un timp X, scurt, lung sau mediu, da? Foarte mulți nu își dau seama. Foarte mulți gândesc așa, am câștigat 1000 de euro, eu pe banii ăștia trăiesc acum. Dar niciodată nu se gândesc ce se va întâmpla poimâine. Și inclusiv și la mine în birou și în alte birouri lucrurile sunt la fel. Adică practic sunt oameni sau specialiști care vin la birou, fac o acțiune, se așteaptă să primească un leu în loc și cu asta se termină. Nu-și propun mai mult. Nu-i interesează ce se întâmplă mai departe, care este relația,
dar de ce au plătit sau nu au plătit, dar cum s-a întâmplat așa că a venit, dar cum s-a întâmplat așa că s-a schimbat părerea. Deci sunt într-atât de multe elemente din ecuație care practic pe oameni nu îi interesează, specialiști mă refer, care lucrează cu tine. Când eram eu în 2004, 2006, 2010, până mi-am construit și eu caracterul să înțeleg ce-i cu mine, a fost bazată pe greșeli proprii. Greșeli proprii care au fost plătite din bani personali, din timp personal, mult lucru gratuit și nimeni nu a venit să-mi dea mie, gata, ia, fă, du-te, ia. Nu a existat. Nici nu existau exemple, hai să așa, nu dacă era, așa, nici nu existau niște exemple pe piață, poate în afară. Noi suntem într-o situație care se numește Wild Wild East, suntem în estul sălbatic, în segmentul nostru, atenție, nu mă refer la toate segmentele, pe segmentul nostru noi suntem încă cu o profesie nereglementată, cu un cod caian neacreditat, fără apărare în fața legii, fără apărare în fața unei situații de conflict. Dacă azi cineva vrea să-ți facă un rău, just do it, știi? Atât e de simplu. Că nu are cum să te apere la valori de câteva mii de euro, să duci în instanță să te judici cu oameni, doar dacă contractul tău presupune anumite lucruri să fie făcute. Și foarte mult pe încredere și foarte mult pe lucruri din așa. Și mulți nu fac față la treaba asta. Nici generația a treia, care au crescut în trecut, nu știu legile capitalismului, nici generația asta nouă, care vine de urmă. Foarte puțin își propun să facă un MBA în administrare publică sau în administrarea personală sau un MBA în economie sau în financiar sau să afli ce înseamnă bani, ce înseamnă aia. Sunt foarte puține. Bine, mulți vezi că merg cândva, mă specializez doar. Sunt mai bun pe ceea ce fac, dar exact asta cu educație, în primul rând nici facultate, nu s-a povestit undeva. Am ținut minte un curs aici, dar n-am înțeles nimic din el. Natalia, uite, din întâlnirile mele cu publicul, zici, arhitecți de interior, da? Îți dau o radiografie. 150 de arhitecți de interior, la o întrebare gen, câți dintre voi lucrează cu un avocat? Din 150 de oameni, 2 oameni au ridicat mâna. Da? 2 oameni au ridicat mâna. Și ceilalți ce? Au contracte făcute așa, copiate sau ce fac? Ceilalți semnează niște contracte cu ochii închiși sau nu semnează deloc. La modul în cine semnează un contract a fost, care contract? Și atenție, și arhitecți generali. Am fost la altă, eu în ultimii 3 ani am avut niște întâlniri foarte interesante în care practic la un moment dat și ochiul îmi sărea, știi, deci, bă, dar cum e posibil așa ceva? Atâta timp cât la nivel de masă lucrurile astea se întâmplă exact într-așa mod, într-o care se ignoră cu desăvârșire dorința de a semna un contract și dorința de a respecta niște reguli ale capitalismului sau reguli ale vieții de zi cu zi, normal că devine o normalitate. Toți fac la fel. Păi eu nu fac așa. Da, dar eu știi cum e, mulți zic că, uite, și cu clienți am observat. Ei zic, păi nu are nicio valoare. Păi bine, nu că nu are nicio valoare contractul, că el are niște valoare, dar până la urmă toată lumea zice, ok, și dacă se întâmplă ceva în instanță, nimeni nu vrea să ajungă, pentru că e o lălăială. Deci, dar bine, asta nu doar în domeniul nostru. Că eu, de exemplu, am o clientă juristă, e și clientă și juristă și am stat cu ea mult de vorbă. Și chiar am invit la podcast ca să vorbim așa despre acest subiect exact juridic. Și ea îmi povestea că și în alte domenii e la fel. Deci ideea, eu acum nu știu dacă este strict piața noastră, zona de est al Europei, sau peste tot, posibil peste tot nu e așa, dar anume la noi, mulți, mai ales pe serviciu, cum ai zis tu, este nepalpabil. Oamenii sunt așa, păi și ce mai lucru, și... Adică știi, o chestie, că posibil pe produs e altceva, știi, că tu primești când zici că eu am un produs, ți-ai luat canapea, el trebuie să știe că trebuie să primească, știi, mult mai ușor. Ei, pe partea asta de servicii, de aia cred că sunt și toți așa sceptici și mulți care nici nu lucrează, mulți n-au firme, hai să o luăm așa, nu că ai contract. Realitatea eu din această intervenție care am avut-o cu online schooling, cu partea de business, dorința mea a fost, pentru că eu am investit foarte mult timp și bani, anume privind istoricul meu de 20 de ani, făcând, plus minus suntem deja peste 20 de ani, dar eu zic așa 20 de ani până ajungem la 25, să zicem așa. Și am văzut toate etapele dezvoltării mele ca specialist și toate greutățile prin care am trecut și, să zicem așa, eu am renăscut ca pasărea Phoenix de 3 ori, de la zero am început afacerea de 3 ori, adică am avut 2 eșecuri mari, practic pe zero
odată cu mutarea, odată cu schimbarea. La început a fost o relație cu un partener care nu a mers, cu promisiuni care au fost nerespectate, ieșirea din acest parteneriat, prima etapă, după aia ceea ce nu ne omoară ne face mai puternici, dezvoltarea noi afaceri, ajungerea la un apogeu într-o piață cum e Moldova, mutarea în altă piață în care sunt și azi, care iarăși a presupus totul început de la zero, crearea relațiilor, etapelor și restul, și astăzi, practic, eu personal, analizând cifrele ce se întâmplă, sunt în apogeul pieței din România. Și practic acum am expansiunea, am lucrat foarte mult în afară și am văzut ce înseamnă valorile, lucrările în afară. Înțeleg foarte bine interacțiunea, înțeleg diferențele între piața noastră, piața din America, piața din Rusia, piața din Asia. Le văd, le înțeleg, știu, am trecut, am semnat, am făcut, am predat, am făcut foarte multe lucruri care s-au întâmplat și mi-am făcut o ordine în cap clar care sunt pașii care trebuie să fie urmați ca să ajungi la ceea ce numim noi succes. Da? Succes pentru oameni diferiți e diferit, pentru specialiști e diferit. Da, succesul meu, practic, în viziunea mea, înseamnă o anumită modalitate, filosofie a vieții, care presupune un echilibru clar între familie, lucru, timp petrecut, timp personal și restul, care pur și simplu lași lucrurile să se întâmple. Tu trebuie să acționezi niște butonașe, practic, în timp, care să ai răbdare să lași lucrurile să se întâmple. Fără o echipă puternică lângă tine, oameni de încredere în care poți să ai încredere, și mulți mă întrebau, bă, cum să ai încredere? Păi e foarte simplu, oferi această încredere. Problema este că noi, foarte mulți dintre noi, nu știu să ofere încredere. E suspiciuni, verificări, chestii nebunii. Bă, trebuie să oferi oricărui om șansa de a demonstra că vrea sau să o demonstreze viceversa. Și în momentul în care se întâmplă un lucru care te deranjează, în momentul ăla mai bine rupe relația din prima. Nu mai lași. Înțelegi? Pentru că orice sămânță sădită într-un anumit loc crește într-un copac. Cum n-ai vrea sau altceva sau nu mai știi niciodată ce e plantă sau în contextul în care o relație este cultivată în timp, îți permite să dezvolți o afacere. Dezvoltarea unei afaceri este în premizele care trebuie să fie de la bază foarte bine discutate cum ne despărțim. Știi cum creăm? Da, păi și într-o relație până la urmă. În orice relație trebuie să aibă, noi practic într-o relație ne antrenăm într-o relație, să zicem, nu zic cu soția, cu soțul, așa, doar prin prisma dragostei. Da? Nu există partea juridică, financiară, la foarte puțin există. Și în afacere cum e? În afacere tot trebuie să existe o rezonanță. Trebuie să existe rațiunea, ok? Este rațiunea, factorul financiar, factorul juridic, dar trebuie să existe și empatie. Trebuie să existe subiectul în care, bă, mie îmi place cu acest om să mă văd o dată măcar în săptămână sau în lună și să văd în ochii persoanei cu care fac afacere înțelegere. Da? În momentul în care lucrurile se pot schimba diferit pentru că sunt oameni în jurul acelui om care pot influența acea persoană. Tu trebuie să înțelegi cine este înconjurat, de cine este înconjurată acea persoană cu care face afacere. Și trebuie să înțelegi că 2 lei într-o coșcă nu pot să stea. Fiecare trebuie să știe locul lui în acea afacere. Când îți 2 lei, ori undeva, într-un moment dat, cineva va încerca să demonstreze cine este mai important. Știm. Trebuie să existe numai decât o relație clară. Sunt relațiile de familie. Cum aveți și voi, și eu am, la mine afacerea integral 100% de familie. Și mulți spun, bă, cum nu poți mă înțeleg? Nu, trebuie să accepti, să faci diferențe între aici este limita familie, aici este limita business. Când vorbim despre business, să depășești momentul emoțional. Că dacă ai scăpat o lacrimă, în momentul ai discutat mai serios pe o întrebare tehnică legată de bani și restul, tu automat conectezi cumva emoția și ea îți distruge afacerea. Și atunci trebuie să fii foarte ferm, să te cerți până la 6 și după 6 să dai pupici. Cine poate să facă switch-ul ăsta să nu mute partea cu afacerea acasă? Exact, asta este o chestie pe care, bine, în primul rând de-a lungul experienței și așa, nu? N-ai psihologie, nu știu, cum o faci? Pentru că știi că sunt multe business-uri de familie care au eșuat. Au eșuat în relație, nu neapărat business-uri, că poate în business-uri au mers. Limita eșecului este mereu lângă tine. Limita eșecului este momentul în care tu ai depășit limita. Întrebarea este cine știe această limită într-o relație.
Bine, și pentru fiecare partener poate să fie diferit de limita asta. Totul la mine e, știi cum, e complicat ca și la toți. E complicat. Și cum echilibrezi lucrurile? Cum echilibrezi? Păi, până la urmă, na, tu și singur ai zis că ca să ai succes trebuie să ai un echilibru în tot. Și inclusiv în relație, ok, business-ul e business până la ora 6, cum ai zis tu, cum reușești să echilibrezi și, de exemplu, și relația? Că, până la urmă, când faci atât de multe lucruri, că faci niște lucruri. Da. Ok, ai zis că ai găsit, pentru că la mine știi cum e, acum se leagă niște chestii așa. Și zic, ok, uite, Victor totuși a avut niște eșecuri, a luat-o de la zero, deci el a avut niște experiențe negative în parteneriat. Până la urmă, el totuși și-a căpătat, adică el n-a renunțat, el în continuare are dorința de a face, bine, să evolueze cu oameni și totuși are încredere în ei. Subiectul este foarte simplu. Progresul se poate întâmpla doar prin asocierea unor eforturi. Ca să dezvolți ceva nou sau să crești ceva nou, trebuie să-ți faci o asociere. Asocierea există de diferite tipuri. Asocierea există, de exemplu, tu cu banca. Este o asociere. Corect? Da. Tu cu un partener. Tu cu soția. Totul este o asociere. Totul are practic un punct de start, un scop comun, da? Și un rezultat. Drumul până la rezultat este cel mai complicat. Depinde cum te înțelegi cu banca, așa la început, cum tu ți accepti condițiile colaborării, cântărind foarte bine pașii tăi, înțelegi foarte bine, bă, lunar trebuie să mulțumesc banca, pentru că ea mi-a dat, a venit și mi-a dat mie, nu știu, 400.000 de euro, eu sunt așa, dar trebuie lunar să vin să cotizez înapoi și în momentul în care tu nu vei putea cotiza, banca îți va lua ceva ce ai pus tu ca gaj. Un apartament, o casă. Ce exemplu ai dat? A? Ce exemplu ai dat? Dar e foarte simplu. Dar interesant, e bun. E bun. Dar asta este relația, problema este că nu e frică de așa lucruri. Problema este când tu nu ești antreprenor, ți-e frică de acest pas pentru că nu te gândești ce vei putea produce ca să generezi acea rată lunară. Dar te gândești, dacă eu pierd, rămân fără apartament. Și în momentul în care tu te gândești așa, tu automat ți-ai semnat de orice scenariu efect. Da, tu automat ți-ai semnat ție că tu ți-ai generat o altă problemă care înseamnă stres, care îți va duce în sănătate. În momentul în care tu îți găsești echilibru și tu nu te duci deschis într-o relație, de aceea ăia care merg, de exemplu, într-o relație cu banca sau cu împrumutul sau cu ceva, ei trebuie să focuseze prima dată pe ceea ce produce rezultatul pentru ce ai luat tu banii ăia. Că tu ai o idee care poate fi bună sau proastă. Ce se întâmplă dacă ideea e proastă? Tu trebuie să ai garanția de unde tu vei returna banii. Într-o relație, familie/business, da? Tu dacă nu găsești echilibrul ăla, tu automat semnezi eșecul. De ce? Pentru că tu practic zici așa, draga mea, sau în cazul meu, draga mea, băi, avem o relație, da? Avem copii de crescut, avem o activitate comună. Eu sunt într-o relație, practic, cu soția și de afacerea asta aproximativ 15 ani, știi, împreună, fund în fund, zicem așa, da? Și este foarte simplu, se lasă cu certuri. Trebuie să acceptăm treaba asta. Se lasă cu, întrebarea este cum ieși din această ceartă sau cum ieși din conflict. Cum reușești să pui masca aia sau să arăți, hai, te-am certat pe subiectul business, hai să ne mutăm avem discutat, Crăciunul vine, cadouri, copii, chestii, știi? Și în momentul ăsta în care tu tocmai 5 minute te-ai certat, cum faci switch-ul? Cum faci? Cum faci? Întrebarea era. Câteodată ți iese, câteodată nu ți iese, câteodată îl lași pe Dar altă reușiți, zi. adică cumva, bine, nu e așa, am trecut de la data, dar sunt tare curios. Că până la urmă, știi cum e, întotdeauna există cineva care trebuie să, nu neapărat să facă compromis, bine, faci un fel de compromis, dar nu trebuie să faci un compromis din ăla care... Atenție, că mă enervează când spune cineva că există un compromis. Orice compromis este ți-a mai săpat încă o bucățică la groapă, bine, știi? nu la asta mai... Bine, da. Compromisul este un împrumut. Așa. Gândește la sintagma asta. Compromisul este un împrumut. Este un împrumut emoțional. Tu ai acceptat azi ceva, ok? Un compromis. Tu ai făcut ceva ce nu-ți place.
sau ceea ce nu accepti. Tu l-ai acceptat în contextul relațional, dar asta nu înseamnă că tu te-ai asociat cu acel compromis. Deci nu este o gratuitate. Înțelegi? Și psihologic vorbind, el se depune la tine în creier și se acumulează. Fiecare compromis emoțional este adăugător la cea, știi, se adaugă și nu știi când va erupe. Eu la un moment dat. Pentru că ceva va deveni un trigger sau ceva va deveni un element care poate degenera într-un, înțelegi? Compromisurile trebuie să fie reciproce, ca să se recompenseze. Da. Și cum... Deci știi cum ecuația aia, plus cu plus, plus cu minus exact. Și trebuie să se întâmple ceva. Da, ok. Și atunci, cumva, uite, eu am încercat în podcast să aduc și niște informații exacte. Sunt mulți care sunt în domeniu care lucrează împreună. Sau nu neapărat că fac articolul, la mine cu Octavie chiar facem același lucru. Până la urmă chiar acum am împărțit toate lucrurile foarte clare, pentru că până acum încă era așa. Dar acum mi-a zis, gata, deja am ajuns la punctul în care trebuie să fie fiecare cu bucata lui, dar totuși ne mai întâlnim și noi pe undeva. Bine, oricum ne întâlnim. Dar oricum ne întâlnim, cum ne intersectăm. Cât e compromis în ce ai spus tu? Păi da, dar știi care e? Tu trebuie să găsești un echilibru, că de asta e... Trebuie? Nu e că trebuie, dar simți că e nevoie de un echilibru ca să meargă lucrurile bine. Pentru că întotdeauna când e în business sunt și două persoane și din familie, acum din studiile mele și nu neapărat din domeniul nostru neapărat. Când a fost, adică lucrurile foarte clare oricum, cumva la birou sau cum le împărți. Vrei să-ți dau direct așa, știi... Un răspuns? Nu un răspuns, să-ți dau o situație și mai complicată. Mai complicat. Ca să-ți dai seama în ce situație ești azi, trebuie să vezi perspectiva mai complicată. Era un banc din ăla care vine la psiholog, era un evreu care vine la ravin. Și că am o problemă, trăiesc cu soacra, cu copiii, 3 copii, soția și restul, nu știu ce să fac, nu mai pot, gata, nu mai pot. Ravinul zice, luați-vă o capră. Cum? Luați-vă o capră și bag o capră în casă. Peste o săptămână vine Ravinul și zice, băi, imposibil, capra aia face, unde prinde, pute, nu? Dați capra la o parte. Vine peste o săptămână și zice, mamă, e perfect în casă. Tot depinde de perspectiva. Că tu vezi lucrurile acum cât îți par complicate. Eu nu zis că sunt complicate. Cum poți fi mai complicate? Eu zic că cum se întâmplă... Ideea că eu pe Instagram foarte deseori primesc întrebări de genul ăsta, știi? Cum se întâmplă? Când lumea... Adică vezi, inclusiv cu educația financiară. Mulți nu au această educație, nici nu știu de unde să inspire. Posibil, uite, tu ești un exemplu în piață în care poți să inspiri pentru că tu vorbești despre bani. Într-un final cineva vorbește despre bani. Răspunsul e foarte simplu, lenea. Noi suntem în secolul 21. Da. Noi suntem în secolul informațional. Toți avem Google, AI, chestii. Vrei să-ți demonstrezi acum, dintr-un simplu click, cum să răspunzi la întrebările financiare sau probleme educaționale sau chestii de așa gen? Este dorința de a face acest lucru. Problema este lenea plus dorință. Înțelegi? Sau egal, minus, cumva. Pentru că oamenii nu își propun acest lucru. Specialiștii nu vor și se mint, adică practic mint. Se uită în oglindă și mint, unul pentru el. Nu știu, nu pot, nu e adevărat. Generațiile de azi sunt foarte fluffy. Visează. Nu visează, fluffy. Sunt foarte comozi, sunt foarte confortabili, sunt foarte bine. E totul foarte fain. N-au prins cum asta. Băi, dacă vine un client la dânsul Așa. și ridică puțin tonalitatea sau îl pune într-o situație mai complicată, lacrima a plecat, s-a dus, panică, constrâns, deci că e un șoarece care a fost prins într-un colț, se întâmplă dramă. Dramă emoțională din care eu văd oameni care chiar sunt la mine, ies din ea foarte greu. Psihologic și asta se răsfrânge și în lucru. O iau foarte personal, foarte emoțional, știi? Și toată treaba asta, practic, comunicarea foarte proastă și situația, deci ăia care trec prin greu, acceptă mult mai ușor sau înțeleg, bă, dar asta e cămană, e o provocare. Eu câteodată am situații în care
vin și clienții, și partenerii, și asta. Și eu am trecut prin multe lucruri în viață, știi? Multe. Nu le spun pe toate prin care am trecut din punct de vedere a interacțiunii cu oamenii, cu restul. Am avut de toate. Și văd că reacțiile sunt văd că se încearcă ceva, o schemă, știi? Și eu le explic foarte simplu. Oameni buni, acolo unde voi învățați să faceți niște lucruri, eu deja sunt profesor. Adică eu știu, eu văd ce vrei să faci. Care e scopul? Care e scopul? Scopul poți să vii, spui, băi, mi-ajung bani. Ok? Hai să găsim o soluție cum tu să câștigi mai mulți bani. Tu îi lași pe ei să vină cu idei? Ideea următoare că trebuie să găsești un echilibru. Echilibrul constă în faptul în care toți mereu cred că câștigă prea puțin bani pentru ceea ce fac. Problema este că nimeni nu propune să înțeleagă ce fac ca să câștige bani. Uite, asta e bun. Înțelegi? Problema este că cineva se gândește că poate să vină la orice oră vrea, să facă cum vrea, comod, freelancing-ul la putere și bla bla bla, că nu trebuie să facă aia, nu trebuie să facă contract, nu trebuie să răspundă, trebuie doar să deseneze sau trebuie să dea și la un moment dat cineva există, papi dă banii. Papi fiind, să zicem așa, business-ul, partenerul, firma, cineva dă banii. Viceversa, acțiunea trebuie să genereze gândește că tu ești pe cont propriu. Plășcheria, faci marketing, Instagram, promovări, întâlniri, restaurante, chestii, vizite, faci 40 și ceva de acțiuni ca să se întâmple un lucru și acest lucru trebuie să acopere aceste 40 de acțiuni. Nu din punct de vedere financiar, din punct de vedere timpului. Și atenție, ești într-o piață liberă în care tu ce faci tu și crezi că e bine, alții se uită la tine și zic, eu nu te cred. Și tu, dar eu sunt bun. Dar eu nu te cred. Demonstrează-mi că tu ești bun. Păi, fă ceva ca să cred că tu ești bun. Și aici s-a rupt filmul. Nimeni nu vrea să facă nimic, dar așteaptă să se întâmple lucruri. Și... Da, piață, stai puțin. Hai că e bun asta. Bun asta. Ok, îmi place. Tu acum ai zis din perspectiva design sau a specialistului. Da. Hai să o luăm puțin pe partea aia cu clientul. Suntem într-o piață în care nici clientul... Stai puțin, ce face asta? Ce face? Desenează? Și ce mai are lucru? De ce să mă duc la asta și mai... Ok. Hai că au început o leacă să mai înțeleagă despre diferență între design. Dar mi se pare în continuare, masa încă e pe același... Și nu vorbim doar despre oamenii care nu au bani, că aia care au bani. Hai să punem lucrurile pe ei. Eu îți spun nu din auzite. Eu îți spun lucrurile din vorbite cu oameni și văzute și chiar înțelese. Da? Sunt două lucruri diferite. Unii cred că așa se întâmplă, eu ți spun că am vorbit cu oamenii și înțeleg cum se întâmplă real. Media pe piață, la nivel de specialiști, care generează servicii legate de, să o numim așa, design interior, arhitectură de interior, există o diferență enormă în zona asta, sau decorator de interior, este practic pe cântar cu reglementarea pieții. Da? Noi de-abia depășim puțin elementul fă-mi o randare. Ce, ți-e greu să faci o randare? Noi de-abia depășim momentul ce faci un arhitect de interior. Problema este că nici clientul nu știe ce face un arhitect de interior, dar nici arhitectul de interior nu știe să explice ce face el. Să fim cinstiți. Exact. Tot acolo dau din spate, dau din cap. Eu sunt în zona în care am vorbit îți spun, noi în cadrul la IDBS avem partea cu one-to-one. În care eu am vorbit cu peste 40 de specialiști activi în piață și mi-a permis să înțeleg statistica medie pe piață. Un arhitect de interior la ora actuală în piață percepe pe un proiect în medie între 3.000 și 5.000 de euro pe proiect. Asta este media pe piață. Eu nu vorbesc că unii sunt care iau 200.000 și sunt alții care iau 1.500. Media la nivel de 80% sunt în zona 3-5.000. Eu zic că media birourilor. Tu te-ai întâlnit cu cei care câștigă bine. Media birourilor care sunt pe piață sunt 3-4 specialiști care se leagă într-o relație.
Media. Sunt unii sunt 6-5, sunt unii 2-3, dar media undeva e 4 specialiști. Media încasărilor pe an și lucrurilor asupra proiectelor sunt în jur de 22-23 de proiecte pe an. Atâta face așa un birou. Și cam sunt în cifrele aproximativ 60.000 de euro anual cifra de afaceri. Și asta sunt 80% din piața României. Eu ți spun lucruri concrete. Da, pot să le studiez. Cum, scuză-mă, dracu, tu vrei piața asta să lucreze, să facă lucruri când oamenii supraviețuiesc? Arhitecții de interior astăzi supraviețuiesc și ei sunt de vină că asta le se întâmplă. Nimeni altul. Pentru că ce promovezi, ce accepti, aceea primești. Simplu. Ecuația e 1 pe 2. Da? În momentul în care tu îți propui, băi, eu nu mai vreau astăzi 1000, dar vreau 2000 pentru același serviciu, sau din momentul în care tu spui 2000, 10.000, eu am văzut sunete. Victor, ți-am dat un contract de 15.000. Și eu spun, trebuie să-l semnezi cu 30. Și el, da, iarăși știam ca să-mi spui asta. Zic, da, dar uite, eu ți spun real. Metri pătrați, timp alocat, serviciu făcut. Deci clientul a primit alte oferte și a acceptat oferta ta pentru că tu pentru tine ai făcut saltul din zona asta în zona asta. Dar el era acolo. Tu pur și simplu n-ai ajuns încă la el. Și tu practic acum ai mușcat din clientul care își permite mai mult pentru că tu te-ai reorganizat. A apărut o pagină mai interesantă, a scos tot gunoiul din Instagramul tău. Deci, în momentul în care gândește-te încă la un lucru, asta e foarte important să înțeleagă toți. Gândește doar la un lucru simplu. Tu promovezi pe Instagramul tău și pe pagina ta de Facebook sau TikTok sau pagina ta web ce au vrut clienții tăi, nu ce poți să faci tu. Vrei să repet? Bun asta. Imaginile cu care tu promovezi azi sunt rezultatul negativ, pozitiv, cum n-or fi el, ce-a vrut clientul tău. El a venit la tine și spune, vreau, și tu, după 2 ani de zile, lucrând, compromisuri, negocieri, Faci o fotografie. și I'm the, da? Și o pui pe Instagram. Și aia nu-i ce vrei să faci tu. Aia e rezultatul colaborării cu clientul tău. Bun asta. Ia să fiți atenți. Și atenție, în momentul ăla generează imaginea aia, nivelul de calitate care acolo e promovat de tine. E bun asta. V-a spus pe gânduri, nu? E bun. Și după aia se întreabă, bă, clienții sunt răi, bă, eu nu. Dar tu ce promovezi? Dacă tu promovezi că eu vând gogoașe, nu știu, pepenaș, nu știu, mici, și îți vine unul și spune, vreau șaurmă. Bă, eu vând mici. Păi, eu vreau șaurmă. Hai să fac șaurmă. Asta e piața din interior la noi astăzi. Tu vii și spui, eu fac minimalism. Și îți vine un client și îți zice, vreau un minimalist clasic. Și în momentul ăla, știi ce face arhitectul? Hai că găsesc o variantă și eu fac. Exact. El crede că îi va rupe clientului practic măcazul și spune că băi, nu e așa, și la un moment dat acceptă, face clasicul ăla și postează peste un an. Bine, este un clasic minimalist pe site. Și vine alt client și zice, bă, îmi place cum clasicul minimalist. Băi, eu fac minimalism. Și în momentul ăla clientul care vede asta și arhitectul cade într-o capcană generată tot de ei. Și nu poate să iasă din bula aia. Ne meresc într-o... Exact. Dar el vrea să facă asta. Dar el tot de acolo se învârte. Și trec un an, 2, 3. Și asta e compromisul care am vorbit mai devreme, care îți generează frustrarea. Frustrarea care ajunge într-o zonă în care tu renunți la profesie și zici că toți sunt proști, eu nu mă înțeleg, bă, nu mă înțeleg clienții ăștia, nu mă înțeleg. Dar problema este ce ai făcut ca să te înțeleagă. Cum ți-ai promovat tu serviciile? Ce ai făcut ca să te înțeleagă? Să promovezi ce vrei. Aici e exemplul ucrainenilor. Uite, Iodezen sau Mahno sau rest.
Da. Dacă te uiți pe Da. site-ul lor, vezi în marea majoritatea randări super realiste. Doar că randările alea super realiste transmit, nu toți, sunt 2-3 clienți care sunt reali. O mare parte din clienți, practic rezultate, sunt practic acele randări care sunt promovează fake, gen, bă, apartament în New York, apartament în Budapest, apartament acolo, casa acolo. Alea sunt niște imagini virtuale, practic făcute de către tine ca să promovezi ce poți să faci tu. Da, este un punct sensibil, acum le zici așa, știi, poate unii zic că stai puțin. Păi ăștia au venit și ne povestesc că în spatele acestor site-uri și nu știu ce, nu e nimic real. Stop! Poți crezi tu? Afacerea care o creezi tu și ce vrei să faci tu înseamnă o investiție în imaginea ta. Asta e despre branding, eu asta vreau să vorbesc cu tine. Da? Tu trebuie să reprezinți ceea ce vrei să faci. Nu ceea ce faci acum. Că poate tu ești în practică în etapa în care tu crești și te dezvolți. Da? Eu vreau să vând, nu știu, Ferrari. Da? Dar astăzi n-am bani nici de Dacia. Cum ajungi în punctul în care și distanța asta între punctul ăsta și punctul ăsta e niște etape. Corect? În limita, atenție, legii. Dar cu cine te încurcă pe tine să arăți un tablou? Cine îți dă ție peste cap că tu promovezi ceva, o imagine care este o gândire a ta, este o creație a ta, este semnată Natalia, da? Băi, este ceva, dacă aș avea eu posibilitatea să fac pe malul Marbei apartament, așa l-aș face. În momentul ăsta, un alt client român din Marbella, mamă, uite Natalia ce gânduri are. Aș vrea Natalia să-mi facă apartament așa cum îți gândește ea. Atunci se va întâmpla ce se întâmplă. Omul a văzut ce poți să faci și cu ce vrei să faci. Dar în contextul în care tu ai făcut și ai prins lucrările care le ai azi, vei rămâne în bucla aia care ești tu azi și nu vei ieși din ea niciodată. Vei rămâne acolo. Pentru că tu vei promova așa s-a primit. N-a avut bani. Am vrut, n-a avut bani. I'm sorry. Ce bună asta. Asta știi că Dau un exemplu. Eu am șters de pe site-ul meu toate lucrările cu clienții. Și nici nu vor fi. Asta nou? Da? Pe highproject.com Da. am șters tot. Rămân doar Colecțiile care le-am gândit că aș face eu așa. Pe direcții de stil, gândire și restul. Dar ție cum îți vin idei pe strategiile astea? Zici tu. Uite, întotdeauna m-am minunat de... Știu, puteți să tăiați. Îmi puneți aici o draperie și eu pun întrebări directe. Ce vrei? Așa. Cum îmi vin ideile? Cum îți vin Vin ideile? ideile. Nu, uite, tu te-ai plimbat așa, te-ai uitat, ce zic? Băi, uite-te. De ideile, știi cum apar? Ideile sunt rezultatul unei analize profunde. Ideile la oameni creativi, cum suntem noi, vin ușor. Noi suntem, noi avem un dar de la Dumnezeu, practic, să avem o gândire analitică. Practic, noi punem lucrurile pe masă, gândit așa, condiții și restul și noi găsim rezultate. Într-o formă sau alta la fiecare arhitect sau om din creație sau care creează ceva, lucrurile cam se leagă într-un anumit mod, un șir de situații. Da? Știi că deseori, de exemplu, sunt lucruri care, uite, el a făcut la fel. Nu din cauza că s-au copiat unul pe altul, nu, din cauza practic au pus aceleași condiții și se învârt într același cerc. Da. Dacă tu ești din zona, știi când erau cineva care călătorea în Japonia, veneau, mamă ce idee vine, pentru că el s-a pus pe el în alt context și a gândit lucrurile altfel. Ideile când tu vrei să-ți înțelegi într-o piață sănătoasă, democratică, cu libera exprimare a lucrurilor, este momentul, băi, eu aș vrea să fac lucrurile astea. Tu prima dată trebuie să răspunzi, ce vrei să faci tu? Eu vreau, nu știu, să proiectez, să lucrez la penthouse-uri, știi? Este foarte important să-ți dai seama ce-ți dorești. Că tu poți practic să proiectezi toată viața și să nu realizezi nimic. Întrebarea, psihologic vorbind, care tu vrei să o pui și tu propui ție ca rezultat, este să te vezi pe tine, să-ți imaginezi, este ca un virtual reality, știi? Să-ți imaginezi pe tine, eu stau într-un apartament, în penthouse, la etajul ăla, în zona aia concret și lucrez.
Și tu transmiți un mesaj către univers. Universul îți dă răspuns. Asta știu. Pentru că canalul tău, practic, tu te deschizi către posibilitatea, vizualizezi ce trebuie să se întâmple. Ideile, în momentul în care tu creezi, tu pleci de la analiza la ce se întâmplă ție astăzi. Și cum tu vrei să schimbi lucrurile. Problema este că mult nu vrea să schimbi lucrurile și acceptă realitatea care există cu ei astăzi se întâmplă, intrând într-o rutină de buclă. În momentul în care tu îți oferi ție șansa să ieși din această buclă, să te privești pe tine într-o parte și să zici, bă, ce mi se întâmplă mie? Eu nu sunt de acord cu viața mea. Vreau să fac ceva, schimbarea. Schimbarea trebuie să faci acum. Nu că îmi trebuie o carte să o citesc, îmi trebuie un curs să mă duc, îmi trebuie ceva, ți trebuie un trigger. Tu așa ai pornit vlogul și toate astea? Așa? Da, așa. Un an m-am filmat pe mine, dacă sări niște videouri de mine cum am filmat pe mine prin... Cum a fost la Și mă început? uitam la, filmam așa și cum mă pornesc, cum merg, în ce direcție o apuc, cum mă duc, ce fac. Și călătorim telefonul în față, puneam, mă uitam la mine. Eu vreun an tot am filmat și am aruncat la gunoi tot ce am filmat. Pentru că mă uitam la mine și de, bă, ce cu ăsta? Prima barieră care am fost depășită este să mă accept pe mine. Și cu asta? Să te accepti cu bune și cu rele. Până acum tu ce aveai, cum să zic, aveai niște... Vrei să fii într-un mod mai perfecționist și nu ajungeai la etapa aia și ai zis că nu fac. Să punem lucrurile pe șleau, da? Ha, Eu vorbesc cu o română stâlcită. Eu am și un tricou care se numește pe care, știi? Păi Pentru că eu nu știu să utilizez cuvântul pe care. Da, I'm sorry, nu știu. Pentru că eu, în primul rând, vorbesc 5 limbi, din care 3 fluent. Da? Eu gândesc în rusă, vorbesc în română și am învățat și am născut în Ucraina, am avut influențe lingvistice, care îmi permit să gândesc simultan în 2 limbi. Nu la nivel nativ. Asta e un plus, pentru că eu practic am acces la o altă piață, înțelegere, o altă viziune și se zice că lucrează părți din creier în momentul ăla, știi? Dar ele vin la pachet cu lucruri. E simplu, am fost în America cu prieteni, vorbitori de engleză, bla bla, am urcat într-un taxi, știi? Și era un indian. Și I made, sorry, we don't understand what you want. Și zic, băi, eu îl înțeleg pe omul ăsta. Omul ăsta a spus, unde vreți să mergeți? Unde opresc? Mai în dreapta, mai în stânga? În engleză. În engleza lui, indo-engleză, stâlcit. Și diferența este, în momentul ăla îți dai seama de un lucru foarte simplu. Suntem noi pregătiți să ascultăm sau nu? Dacă noi ne uităm în omul care îmi spune și căutăm corectitudinea în exprimarea lui, dar nu-l ascultăm pe el, dar ne agățăm de ce asta sunt hateri, știi? Dragilor, vă iubesc. Și care mă fac pe mine mai bun. Pentru că în momentul, eu personal am răspuns la toți haterii, da? Personal, stau pe budă și scriu răspunsuri, Exact asta se întâmplă, dar toate comentariile astea ne fac pe noi mai buni. Mai buni în ceea ce facem. Pentru că data viitoare când am avut șansa să mai utilizez creierul meu automat, din spate mi-a spus, vezi că există 200.000 de hateri care se uită și așteaptă să spui pe care. Și în momentul ăla a spus, ok, pe care. Și toți, wow, pe care am făcut acest moment, știi? Tu te focusezi pe lucruri banale, știi? În momentul în care tu vrei să exprimi un gând, corpul tău, creierul tău și tot ce cunoști în spate se concentrează, se focusează să transmită ție un mesaj. Da? Un mesaj care, în dependență de situație, zonă, timp, stare, poate fi diferit. Da? Și atunci se întâmplă ceea ce se întâmplă. În situația actuală, noi discutăm despre anunțuri și nu știam încotro să o iei discuția. Dar să te accepti pe tine este să te uiți la tine, ăla de ieri, zici, bă, ăsta a fost maxim ce am putut făcut ieri. Da? Mâine va fi mai bine. Da? Și asta este o creștere. Prin acceptarea pas cu pas. Eu dacă mă uit la vlogurile mele de 2 ani în urmă sau când am început eu înainte de a publica vloguri, bă, m-am mai uitat din când în când. M-am uitat din când în când să-mi dau seama dacă există evoluție sau nu. Nu trebuie să te uiți la tot. Te uiți doar așa 3-4 și înțelegi. Există o evoluție, e mai bine decât a fost. Da? Dar tu tot ești ăla. Indiferent în ce perioada vieții ești. Și la 70 de ani de fi tot tu. Înțelegi? Și în momentul ăla că toată educația ta de mic copil, educația părinților, valorile, interacțiunea, oamenii, clienții, tot sunt cumva cărămizi în eu tău.
Și atunci când tu spui, bă, cum îți găsești ideile ce se va întâmpla? Este practic să prognozez ce vrea să se întâmple cu mine. În momentul când înțeleg eu, bă, ok, ce aș vrea eu să fac mâine, da? Care sunt acele acțiuni care generează afacere, libertate, chestii, lucruri, totul. Tu îți prognozezi viața ta. Știi, construi, noi suntem proiectanți, noi trebuie să proiectăm inclusiv viața noastră. Și când îți proiectezi în perspectiva timpului, tu întrebi, băi, îmi lipsește factorul antreprenorial, nu știu să fiu antreprenor, nu știu să-mi asum riscuri. Cum îmi asum riscuri? Și începi să sapi în zona aia. Cum să spun unui client că costă 30.000? Te duci în zona aia. Cum? Întrebări, știi? Pentru că tu știi ce dorești. Foarte mulți ajung într-o zonă în care nu-și propun nimic, decât se auto-venerează. Mai ales la arhitecți, asta e o chestie atât de evidentă, mai ales în întâlnirile care am avut eu cu... Știi, noi suntem, eu totuși pledez pe partea de interior. Și mai rar accept și părțile de arhitectură, foarte rar o accept. În ultima perioadă, zicem așa, am mai acceptat câteva intervenții și la nivel de arhitectură. Pentru că am observat o tendință în momentul în care te întâlnești cu un arhitect generalist care se ocupă de arhitectura clădirii, știi cum, și cine e asta? Eu sunt arhitect. Și eu zic, păi noi suntem parteneri într-un context în care nu ar trebui condițiile vin din interior spre exterior. Că eu răspund de o funcționalitate, eu vreau un restaurant, îmi trebuie lucrurile alea să fie acolo. Că nu că normativul, că păi ok, normativul este să se reglementeze direcțional, dar nu este adaptat la zi. Astăzi noi suntem cu niște normative și niște lucruri care sunt încă în comunism. Nu s-au adaptat la ziua de azi. De aici vine un factor capitalist, bă, trebuie să fie așa, vin bucătari din vest, vin să spun că, păi dar cum voi așa? Nu, ne trebuie 5 frigidere. Nu că la normativ scrie 3. Păi nu, ne trebuie 5 frigidere, omule. Păi de ce îți trebuie 5 frigidere? Ce faci tu acolo? It's not your fucking business ce fac eu acolo. Eu fac business-ul acolo. Mie îmi trebuie 5 frigidere. Și că chestia asta, la orice întâlnire, se transformă într-o niște polemici, mail-uri. Cineva îți scrie, dar de ce dracului trebuie 5 frigidere? Păi eu sunt clientul, eu vreau 5 frigidere. Simplu, just do it. De ce așa de greu să o faci? Sau la casă, vii în casă, acum suntem în Zebiști, da, toți cu Înzebu, eu din 2010 fac treaba asta, știi? Acum nu mă laud, dar am făcut prima casă, apartament pasiv în 2010, în Chișinău, înțelegi? Și în 2007 am fost la cursuri în Stuttgart și tot ce înseamnă casă pasivă. Și cunoștințele astea, cu recuperare de aer și restul, era atunci, nu știa nimeni, știi ce se întâmplă, care, să vorbim de recuperator sau aport de aer curat în casă. Ce vorbești? Era o chestie internațională, care era doar nemții, Danemarca, mai cochetau cu ideile, știi? Da. Astăzi noi suntem toți așa. Astăzi ne ducem în proprietățile dezvoltate noi și la un apartament de 3-4 milioane de euro, noi nu aveam aport de aer curat pentru clădire care este toată închis cu sticlă. Cum aerisim? Cum dăm aer curat? Deschizi geamul. Poftim la etajul 20? Tu ai deschis măcar o dată geamul la etajul 20? Nu. Păi de ce spui? Cum? Toate gazele, tot să vin în casă, știi? Tot praful. Dar cum eu fac curat într-un apartament de 6 metri? Exact din cauza asta, foarte mulți arhitecți de interior care nu au idei despre ce vorbim, acceptă orb niște condiții că vor, dar nu s-au antrenat, nu au avut idei despre ce se întâmplă și ajung eșecuri și failuri. Și de obicei așa apartamente și case ajung după 2-3 birouri de arhitectură la noi. Serios. Bine, la apartamente vezi e mai greu, că dacă e deja dezvoltat într-un bloc, asta e nasol. Dar trebuie să o faci. Știu, dar acum depinde. Stai că oamenii când construiesc niște blocuri fac inclusiv alea premium, fac niște compromisuri. Nu există. Există foarte simplu. Am uite, văzut. din experiență, dacă noi, eu de ce acum încerc să intru în două zone. Prima zonă, noi vorbim despre clienți. Lasă pe clienți în pace. Clienții vor accepta condițiile tale. Tu dacă vrei sau nu vrei. Tot de tine depinde tot. Dacă tu nu știi ce vrei, normal clientul va face ce vrea el. Dacă tu știi ce vrei și spui eu fac asta, într-așa condiții, într-așa mod, tu accepti condițiile mele, ok, acceptă condițiile. Problema că 80% din arhitecți de interior nu știu să pună condiții. Asta știu.
Nu știu. Asta am primit și eu feedback pe piață. Deci, în momentul actual, eu pot spune așa, prin radiografia pieței, ce se întâmplă azi cu piața, scuză-mă, vreau să mă corectez. Astăzi, bulgările de zăpadă deja s-a început să se rostogolească. Eu pot spune așa că am mutat puțin lucrurile. Nu la toți, dar efectul de răspândire a informației în, să zicem, în zona noastră de arhitectură, de interior și restul, deja se întâmplă. Deja se întâmplă evenimente care vorbesc despre business, evenimente care vorbesc despre design, /business, /marketing, Instagram, /promo. Deja lucrurile se întâmplă. Sunt mai multe lucruri care au apărut, care nu țin doar de hai, cum să ne învățăm să facem design interior. Și direct cum să facem design. Deci, înțelegi, am depășit acest moment și există, eu am văzut cu specialiști care au în ochi, practic, acel sclipici în care lucrurile se întâmplă, am înțeles că trebuie să fac ceva, nu doar să visez cu ochii deschiși și fac creații, nu. Cunoașterea produselor, cunoașterea lucrurilor, poziționarea, organizarea în asociații, organizarea în tot felul de comuniuni, discuții pe subiecte și teme, cum facem. Deci asta natural se întâmplă în piață și încet, încet lucrurile vor prinde, să zicem așa, într-o perspectivă de 2-3 ani, lucrurile vor fi diferite, total. Deci nu putem spune că ce a fost, nu, se întâmplă. Se întâmplă și pot spune așa și eu am fost unul dintre cei care am împins acest lucru și fiecare care a împins, mulțumesc la toți care s-au implicat în acest domeniu, că au vrut, că nu au vrut treaba, dar s-au întâmplat lucruri. Momentan încă școala nu e pregătită, deci vorbim, chiar azi am avut o întâlnire dimineața și cu cineva, care a spus, am vorbit, școala nu e pregătită încă se uite cu ochi pătrați, ce se întâmplă, care e situația, zic, școala chiar dacă nu e pregătită, viața să-i pregătească. Viața va veni și va da peste cap. Că pierzi foarte mult timp. Unii pierd foarte mult timp față de, nu știu, dacă ar primi. Hai să fim realiști, toți gândesc la curul lor. Păi până la urmă... Da, să fim realiști, toți se gândesc la ei, prima dată, da? După ce, natural, tu te pui picioare, mergi, da? Tu ești pregătit, nu toți sunt pregătiți să se împartă. Eu am fost ăla care, practic, nu s-m-a întrebat, de ce te-ai dat, cum... I-am spus, trebuie să dăm informații în piață, da? Bune, rele cum sunt, trebuie să dăm. Vor exista acele urechi care vor vrea să asculte. Nu trebuie să asculte toți. Nu mă interesează să asculte toți. Dacă sunt 100 de oameni, sau sunt 20 de oameni, sau sunt 10 oameni care ascultă, ei pot să fac diferența. 10 oameni astăzi, mâine sunt 100. Poi mâine sunt 100, 100 sunt 1000. Este totul ori. Și doar lasă lucrurile să se întâmple. Și deja lucrurile se întâmplă. Eu deja mă uit că spuneam că noi suntem studenți, nu, suntem colegi. Da? Pentru că noi practic interacționăm ca un mentor, eu sunt ca un mentor, îți spun cum aș face eu în locul tău, știi? Și în momentul ăla, nouă la toți ne trebuie un mentor. Întrebarea este dacă noi acceptăm mentoriatul sau nu. Și trebuie să-ți accepti sau practic să alegi foarte corect acel mentor. Mă uit acum la un anime legat cu, știi, cum samurai și cu ucenicul, știi? Mereu a existat meșterul sau ăla care deține meseria și cineva care învață. Este urmașul. Știi? Trebuie să existe numai decât cineva a găsit un răspuns, știi? Lui îi merge. Și tu vrei să înveți, de ce ți-ți merge? Deci tu știi și eu ce nu știu eu ca să pot să devin. De obicei, ăla care învață devine mai bun decât profesorul sau mentorul. Înțelegi? Este natural ca ăla care preia niște cunoștințe, deci plus cunoștințele lui care le are, devine mai bun decât mentor, pentru că mentor trăiește în areala timpului. Înțelegi? Și aici este un subiect foarte important pentru că noi nu știm, noi în partea de arhitectură există stagiatul pe 2 lei și fă tu niște desene acolo și stai alături de noi. Asta e practic, știi cum, what the fuck, oamenii de aia nu. Eu m-am uitat la statistică, acum am primit analiza pe țară de la Ordinul Arhitecților, am văzut cât ce profesează, e foarte interesant să te uiți, vârsta medie, câți stagiari, ce tip de lucrări, ce tip de... Astăzi am văzut că turismul este în creștere, am văzut că, să zicem,
prețul mediu declarat la ordinul arhitecților pentru instituții publice este de 10 ori mai mare decât prețul mediu declarat pentru aia care este privat, pentru că privatul practic declară mai puțin ca să plătească mai puțin, publicul plătește mai mult ca să acopere niște alte lucruri, nu vrem să intrăm în detalii. Dar înțelegi? Se vede o scalare și restul. Deci noi ne dezvoltăm. Deci piața este în creștere. Eu vreau să te felicit că ești într-o piață care este în dezvoltare și piața asta, tu ești în momentul în care prinzi dezvoltarea în sine, deci vei beneficia de această dezvoltare dacă vei ști să te poziționezi corect pe piață și să alegi calea ta. În piețele vestice totul deja este făcut. Da, așa e. Tu n-ai ce căta acolo. Dacă vă gândiți să vă duceți în vest sau nu, veți fi mediocri acolo. Sau trebuie să fii foarte, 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 foarte bun și foarte, foarte tupeist și talentat ca să ai succes în afară. Și de-aia cei care au succes în afară, pentru dânsi i-a costat de 10 ori mai mult decât te-a costat pe tine să devii bun aici. Înțelegi? Pentru că piața e deja împărțită. Lupta deja e cu toți. De exemplu, noi în piața din Miami nu mai avem competiție în România. Nu, noi avem competiția cu toți din toată lumea. Da, Noi acolo bine, suntem, da. noi am avut situații în care am luat acum proiect, o casă, care pitch-ul a fost cu alte birouri bune internaționale. Și ne-au ales pe noi și asta este un succes pentru noi. De ce? Pentru că mesajul nostru, modalitatea noastră de comunicare și restul le-a plăcut mai tare. Au zis că, băi, chiar vă credem, vrem voi să faceți cu noi. Înțelegi? Da, uite, din curiozitate. Și eu pentru mine m-am validat, pentru că ideea care am creat noi cu Hype Collection și noi am promovat această idee, avem în Monaco, avem în Miami discuții, în New York avem discuții, avem acum în Dubai mai nou am început să discutăm, dar piața din Dubai pentru mine nu are o perspectivă mare pentru că personal este o bulă foarte mare aflată. Da. Și pentru mine personal mi-am ales Miami pentru că este o zonă în care se dezvoltă foarte activ și există toată lumea acolo. Monaco este o zonă old money, știi? Sunt foarte mulți care sunt cu bani mai înstăriți, știi, care sunt acolo, e o altă generație. Sunt mai multe zone de dezvoltare la nivel Marbella sau alte zone care trebuie să le analizezi după statistici, trebuie să știi foarte bine, pentru că tu trebuie să fii într-o piață în care primești serviciul tău. Întrebarea este, tu ești pregătit pentru acea piață sau nu? Tu ești pregătit să răspunzi condițiilor pieții. Pentru că noi toți visăm să facem arhitectură în Miami, design interior în Miami. Dar tu cunoști piața, tu ai fost măcar o dată acolo, tu te-ai întâlnit cu oameni, ești pregătit să bagi minim câteva sute de mii de dolari ca să ajungi în punctul în care tu ai posibilitatea să accepti acea lucrare. Noi toți visăm. Dar pune-te în locul și du-te acolo. Și noi am primit această validare că produsul lucrează. Deci produsul este dorit. Știi? Deci este o modalitate de comunicare. Fiecare trebuie să găsească acea modalitate de a transmite către un potențial client sau potențial privitor acel mesaj. Uite, eu asta fac și îmi place să fac asta și aș putea să fac aceasta. Și celălalt de opus, care sunt câteva sute de oameni care se vor uita și unul dintre ei va zice, m-aș vrea să lucrez cu tine. Înțelegi? Și în momentul ăla se poate întâmpla ce se numește sinergie. Și lead-ul în care a trecut pentru o conversie și a devenit clientul tău. În dependență de ce stadie tu ești în lucrul tău, tu poți accepti, nu compromisuri, atenție, nu-i cuvântul, investiția ta personală într-acea relație. Și când schimbi unghiul și perspectiva de a vedea lucrurile, adică, eu vreau să fac această lucrare pentru că poate genera, eu am încredere în ce se întâmplă, de există riscul mereu, că ea îmi va genera o nouă ușă către alte posibilități. Și eu pot să accept, normal ar trebui să dau un serviciu, de exemplu, cu 50.000. Și eu îți accept să-ți dau serviciu cu 20.000 pentru că această relație îmi poate genera alte relații, să intru într-o piață nouă, să creez o nouă zonă. Și tu automat îți dai seama, iei toți clienții și înțelegi de unde îți trag clienți. Dacă tu faci radiografie clienților tăi și vezi așa, acesta m-a recomandat pe ăsta, ăsta m-a recomandat pe ăsta și faci așa, știi, cum copacul relațional, tu vei înțelege de unde să tragi și tu automat înțelegi că asta este un ciclu închis. Întrebarea este câte din astea tu ai deschise care îți generează noi. Când tu vezi că se deschide o poartă nouă, că într-o nouă zonă, o nouă relaționare,
trebuie să investești timp în asta, bani în asta. Când tu devii prea, să zicem așa, îngânfat în tine și crezi în tine și peste o perioadă așa îți dai seama, trebuie să ții minte un lucru foarte clar. Un dulap mare cade foarte gălăgios. Pentru că foarte mulți visează că am mai făcut, știu, mai ales așa care au restaurante. Au făcut 3 restaurante, deschid al 4-lea și zic așa, știu eu cum se face, ce? Nu măi, e ca un copil nou. Trebuie să începi de la zero, iarăși să gândești, să pui, știm noi cum trebuie să faci. Din păcate foarte mulți după aia când își iau în față, revin, să te trezesc. Hai că nu dau semn că trebuie să închidem aici această discuție, deși încă așa. Vreau să te întreb, uite, așa, rapid. Cum e să lucrezi cu clientul din afară? Străin, nu știu dacă ai clienți români mutați în altă parte, dar anume străin față de un român. Și uite, altă chestie, nu știu, proiectul rezidențial față de Horeca, pentru că oricum ele sunt proiecte diferite, dar că uite, exact la noi, că la noi sunt niște regulamente. Și eu când am lucrat în retail și în Horeca, eu așa am început și țin minte, eu mă întâlneam cu ăla de la DSP, cu nu știu ce, cu regu și îmi zicea 3 chiuvete. Eu zic, păi cum într-un un food truck să pun 3 chiuvete? Păi nu are logică, știi? Adică și asta eram curioasă, cum e în afară? Pentru că tu și în Italia o chiuvetă și spală și cu așa și totul și tot așa. Și zic, ceva nu dă cu virgulă. Hai să împărțim lucrurile în două. Bine, au fost 2 întrebări. Da, au fost 2 întrebări, dar le-am împărțit în felul următor. Cum să lucrezi cu un client din afara țării în care tu desfășori activitatea? Da? Obligatoriu trebuie să înțelegi dacă ești într-un stat vestic în care reglementările pe segmentul interiorului și lucrările pe interior sunt foarte, foarte stricte și corecte și trebuie să ții minte. De exemplu, noi am făcut în Londra, în Franța. Noi astăzi în România, cât nu ne-am plânge noi pe zona că atâtea reglementări avem și restul, până nu lucrez în Franța sau până nu lucrez în Marea Britanie, nu înțelegi cât de liber tu ești în România. De ce interioarele din Ucraina sau din România sunt așa de frumoase sau permisive? Pentru că nu sunt subjugate la tot felul de cereri care sunt legi și tot felul de lucruri care ți impun niște condiții. În Franța, legea practic legată de ISU este lege. Nu poți. E penal să faci un pas în stânga sau în dreapta. Tot ce înseamnă accesul persoanelor cu handicap. Este lege. Nu poți. Tot ce înseamnă materiale agrementate și certificate, ISU, DSB, nu poți. Și când înțelegi să pui pe masă toate lucrurile care ție te condiționează și vezi un rezultat a unui design din vest care arată într-un anumit mod mai estetic, tu n-ai idee cât de complicat lor să ajungă în punctul ăla. Este de 10 ori mai complicat decât nouă să ajungem într-un punct în care să arate frumos. Înțelegi? Pentru că noi încă putem să trântim niște materiale care n-au certificări, agrementări și restul și nimeni, măcar că zic, nimeni nu verifică treaba asta. They don't give a shit about this. Știi? Acolo am fost, de exemplu, în Franța, la o întâlnire pentru un casino. Ne-am așezat la masă și erau 12 specialiști la prima întâlnire și au spus he's the boss, arătând la mine. Și eu, I'm the boss. Păi da, pentru că arhitectul din interior condiționează pe toți restul ce trebuie să facă. Doar că tu trebuie să știi pe toți, că toți să primești condiții la fiecare. Și vine electrician, spune că ai voie, n-ai voie, n-ai voie. Ăla ai voie, n-ai voie. Și la un moment dat când înțelegi că ușile tale, știi cum, pac să închid, pac să închid, pac să închid. La un moment dat era după prima întâlnire, eram, mamă, dar cum fac eu design aici? Pentru că eu mi-am dat seama că am 170 de condiții care trebuie să le respect și doam atâtica, atâtica pentru design. Atâtea. Și tu zici, wow, și cum fac ceva să fie frumos? Atunci îți dai seama că e bine la noi. Atunci România! Da, înțelegem, da, nu, înțelegi? Adică sunt niște lucruri foarte... Noi toți visăm că, da? Când te duci în, de exemplu, în state, în Miami, sunt
legile lor locale, de la fiecare county separat, de la fiecare zonă separat, fiecare mini-primă. În America se primește o autorizație de construcție, un permit pentru o casă, Da. în mediu un an de zile. Păi știu că tu faci parcă un proiect, O nu? casă în mediu un an de zile. Să construiești casa, să găsești meșterii. Noi avem pe ai noștri meșteri super buni, calitativ. Acolo există mexicani care 2 ani construiesc și când vezi nivelul calității lucrărilor, îți faci cruce și Doamne, asta e nivelul calității. E exact asta. Fiecare piață are condițiile sale de lucru. Diferența o face că este protecția și reglementarea relațiilor. Da? În America poți fi dat în judecată în orice secundă, de aia trebuie să ai asigurare. Da, Asigurarea trebuie să fie plătită. Totul trebuie să fie licențiat. Costurile tale ca arhitect, ca birou de arhitectură, cu licență, cu tot, se ridică la sute de mii de euro și atunci practic sunt suprapuse cu acele costuri care sunt generate și primite de la client ca să-ți acopere acele cheltuieli. Dar nimeni nu-ți acoperă ție și nu-ți dă posibilitatea să lucrezi la o casă de 3 milioane dacă tu în viața ta n-ai lucrat la o casă de 3 milioane. Și atunci accesul la piață este la noi vine unul, vreau să fac un apartament de 10 milioane și vin la un arhitect de interior care săracul nici cu un apartament de 50 de mii nu l-a făcut și el spune, știu să fac. Și vine acolo și nu știe nici jumătate de trebuie să facă, înțelegi? Da? Noi suntem de aia în Wild East și în momentul când tu vii și spui, dar cum e să lucrezi cu un client din afară? Eu pot să spun așa, doar înțelegând foarte bine, vorbind foarte bine, nu poți să te angajezi într-o relație pentru că te paște o judecată că nu știi încă ce te așteaptă. Cu avocați, cu tot. Înarmat, cu cunoștințe, comunicând cu arhitecți locali la propriu, plătind cu bani și timp primele proiecte fără să câștigi pe profit, pe minus, investind bani în relații. Doar așa. Nu merge altfel. Dacă nu ți-ai pus 200.000 de euro în buzunar, nu te porni nicăieri să faci afaceri în Marea Britanie și că este reglementat totul. Aici, noi nu avem nici lege, nici caien. Noi suntem... Deci, discuția noastră cum a început despre ce piață nereglementat, nu știu ce, și la final piață nereglementat, păi e bine, dragilor, e bine. Trebuie să închidem pe notă foarte optimistă. Trăgând o linie, pot să spun foarte clar, pleacă de la ideea cum tu înțelegi piața în care te afli, cum tu aplici condițiile și cunoștințele primite în afară și cum tu îți propui să afli acele cunoștințe care trebuie, cum îți generezi tu filtrul și dorințele tale foarte clare. Da? Pentru că în cazul în care tu vrei să te muți într-o altă piață să lucrezi, te duci acolo, 2-3 ani trebuie să investești în tine, în timp și în restul, ca să ajungi în punctul în care tu vei putea face ceva, în genere. Da? Aici încă există acele șanse, ai pus 3 postări pe Instagram, 4 vorbe frumoase, o îmbrăcăminte mai frumușică și poți să iei un client. This is life. Real life. În România. Mai din România. Doar că oricum se vor termina... Deci mai din România veniți 2 moldoveni. Ei. Bine. Cum ți-ai depășit chestia asta cu vorbit în public? Tu ai vorbit cândva în public? Înainte? În public, în fața camerei. Eu asta e născutul la mine. Ei, na. Da. Așa era tu. Da, așa, născut, n-am avut nicio... Știi, momentul ăla când foarte mult să-l văd, îl vizualizează, să ies în fața publicului și nu pot spune nimic, Păi știi? nu, Sau... n-ai avut asta? Nu. Problema că nu mi-era frică să spun prostii. Aiurel, știi? Câteodată când oamenii deliberează, pentru că foarte mult se gândesc la aceea că ei se acceptă foarte greu pe ei și ce vor spune alții, ce vor spune alții. Păi ce treabă ce vor spune alții, gândește ce spui, da? Și da, vorbesc deseori aiurea, deseori când filmăm, de exemplu, vloguri și restul, la mine ai luat o temperatură. Bun, a luat o temperatură, hai înapoi. Hai să găsim alt... Știi? Da. Vorba vine de la... Dar frica de a vorbi în public este o frică care trebuie să o depășești doar punându-te pe tine în acea situație. Branding cu personal, PR, chestii de genul ăsta. Sunt importante. De asta știu că o să-mi răspunzi da, dar vreau și eu să
să o dezvolți puțin, nu foarte lung. Cum, uite, de exemplu, oamenii ei trebuie să se promoveze, pentru că fără promovare e spre doar, nu știu, relaționare, ai un grup din asta și așa. Scurt, Cât de scurt? foarte scurt. Scurt, vrei? Scurt, Tot ce faci trebuie să fie adevărat. nu True. înfrumusețezi nimic? Ascultă-mă. Trebuie Foarte mulți care au venit la mine după ce au trecut prin tot filtrul și lead-ul convertit care a fost la mine, când s-au ajutat în față, au zis că Victor, practic, tu ești exact cum ești pe vlog, exact cum vorbești. Nu e nicio diferență. Așa sunt eu, știi? Noi ne imaginam că acolo e teatru, dar aici... Zic că nu. Că așa, eu ți-am generat o așteptare. Așa sunt eu. Ți-am răspuns. Este true, trebuie să fie adevărat. Foarte mulți, când pui camera în față, se schimbă, se transformă, devin fake. Devin nu ei. Devin ceea ce își imaginează ei că ar trebui să vadă alții în momentul în care tu vorbești și generează din experiență și se sparge fix în secunda 2 când vine omul în fața ta și dar tu nu ești tu, vorbești diferit, nu știu cum ești tu. Și după aia încă o situație tot care generează este contactul personal. De exemplu, eu am un mic filtru creat în contextul în care că sună o groază de oameni cu tot felul de prostii aeriel, să ridici telefonul, spui du-te în măsă și tu, ok, mulțumesc, mai blagoslovit azi. Sunt multe comentarii din alea, să cu tot ce spui tu și crezi tu despre asta. Asta sunt frustrări, oamenii trebuie să descarce, știi? Oamenii trebuie să descarce și trebuie să accepti lucrurile astea, că oamenii caută canale prin care să descarce. Oamenii au foarte multe frici, foarte multe invidii, foarte multe rateuri și atunci, neavând șansa unde să te cerți sau asta, trebuie undeva să verse și atunci, normal, cea mai ușoară variantă să verse online către cineva care are succes, da? Și atunci el generează două direcții. Prima direcție este momentul în care tu începi să spui eu fac asta, mă numesc așa și începi să povestești lucruri despre viața ta, despre lucruri care faci tot ce spui. Unii pot să rezoneze cu tine și spune că este inspirațional contentul tău, dar altul îți vine să spune bă, rusule, du-te la tine, eu știu mai bine, știi, nu vreau să intru în detalii de așa gen, tu trebuie doar să accepti în momentul ăla situația dată. Dar tu n-ai luat, de la început când ai pornit oficial în online, nu le luai personal? Nu. Niciodată? Ai reușit? Nu? Băi, am avut câteva scăpări, să zic așa, dar am lucrat asupra mea. Știi, m-a afectat. Este important. Nu, eu te întreb la început, pentru că este foarte important momentul în care tu deschizi și accesezi acele informații. În ce perioada zilei te afli. Da? Duminică dimineața mai bine să nu citești nimic. Eu am niște legi personale create. Cum ți-am spus, sunt momente în care am luat un pahar de apă, ca să nu promovăm alte valori aici, în canalul tău, poți să fii mai clean. Și citesc și eu și le văd ce scrie acolo și mă bucur pentru ei și mă bucur pentru toți. Și nu le iau personal. Eu am un filtru foarte bun. Între pe aici, pe aici, I don't give a fuck. Adică sunt lucruri care rămân doar lucrurile alea care contează pentru mine și pentru familia mea și pentru valorile mele și rest. Este o situație normală, dar totodată este un lucru foarte important pentru dezvoltarea ta. Dacă nu va exista critică și nu vei accepta critica, nu te vei dezvolta niciodată. Dacă tu vrei să-ți spună doar lucruri frumoase, vei ajunge ca Putin sau vei ajunge ca alți primari care au pierdut, care doar vor vrea să audă cât de buni și cât de frumoși sunt. Da? Subiectul este foarte simplu, să accepti critica și să ai lângă tine oameni care te critică. La mine, de exemplu, este Nadia, soția mea, care mereu găsește momentul cel mai potrivit să-mi dea o palmă. În momentul când ea simte că ceva hopa, Victor a luat în stânga, știi cum vine? Știi, o simt, eu deja anticipez. Eu deja m-am învățat să anticipez. Și în momentul că eu pun în cântar, de exemplu, oamenii care contează pentru mine în viața mea, care îmi vreau chiar binele, în situația în care lucrurile se întâmplă, trebuie să accepti critica. Critica este constructivă. Noi nu știm să acceptăm critica și acest impediment este exact acel moment cum vorbești în public. Pentru că tu, practic, în momentul când ai ieșit pe scenă sau ai ieșit în fața unui public, tu nu te gândești la ce vrei să spui tu sau ce vrei să exprimi,
tu practic te gândești ce vor spune ei despre exact, tine. Ce ai zis tu de... What the fuck? Nu trebuie să te Promovare deranjeze. online. Ei care trebuie să te asculte, deja au făcut pasul ăsta, te ascultă pe tine, fii tu însuți și acceptă-te pe tine și vorbește în primul rând deschis în fața publicului sau în fața unui public invizibil sau în fața... Și problema este că la oameni se creează acel chestie în cap când se uită la cameră și acolo sunt 100.000 de oameni care vor spune ce cred ei despre mine. Și în momentul ăsta la tine vai... Și tu, Te blochezi, știm, da. creierul tău începe să... Nu te blochezi, creierul caută cuvintele potrivite. Caută să zică corect. Dar ce înseamnă corect? Știi, câștigă aia care nu zic corect. Aha. Cât stai pe online? Pe social media, chestii genul. Pe online? Adică, nu știu, cât stai pe... Nu răspunzând la așa, cât stai tu să vezi ce se întâmplă în social Din păcate media? prea mult. Din Da, păcate da, prea ai mult. regulile alea. Duminică nu deschid nimic. Nu, am Sau nu știu, regulile ai- de acasă în care practic copiii mei s-au educat, nu știu cum mama i-a învățat. Tati, stai pe telefon! Tati, stai pe telefon! Octav, asta e pentru tine. Tati, stai pe telefon! Tati, știi cum aude cuvântul ăsta, telefonul face în mână, știi? Nu, e problema, nu, problema este că viața noastră este foarte legată de telefon, pentru că la mine, practic, datorită combinând viața de familie cu viața de așa, eu nu stau în telefon să mă distrez, știi? Ieri seara, de exemplu, am stat o oră în telefon să mă distrez, uitându-mă la tot felul de prostiuțe și chestii, ca să descarc creierul meu de gândurile mele care, practic, mereu sunt focusate pe rezultat și lucru. Și atunci trebuie să te uiți la niște prostiuțe ca creierul tău să pur și simplu să facă așa. Te conecteze. Și ca maimuța, știi? Te transformă în maimuța aia care se uită, și în momentul ăsta când ieși din starea asta, e ca un drog efectiv informațional, tu practic ieși din starea asta, în normalitate te trezești și viața reală se întâmplă, știi? Asta e o dependență, știi? Momentul este să echilibrezi anume dependența asta în care tu în telefon citești mail-uri sau faci lucruri și chestii și aici deja e alt echilibru. Bani, timp, lucru, să te deconectezi, să te reconectezi la familie. Ceea ce e foarte important pentru că familia este acel lucru care te aduce pe tine în realitate și te provoacă să faci lucrurile altfel, înțelegi? Când te gândești doar la fundul tău, lucrurile stau diferit. Când ești one by one sau ești doar tu cu soția sau tu cu soțul sau ceva de genul ăsta, când doar doi sunteți, atunci lucrurile sunt mai permisive. Când apar copiii, se schimbă valorile. Foarte, foarte, foarte tare se schimbă valorile și muncești de 10.000 de ori mai mult, crede-mă. Mulți care n-au copii Eu te cred. nu știu încă treaba asta. Succes ai, fericit ești. Fericirea este acel... Și aici filozofezi. Nu, pentru că nu poți să răspunzi la niște lucruri care succes ai declarative. Nu suntem în zona declarativă. Băi, eu tot am probleme, ca și toți au probleme zilnice. Eu nu când știu. tragi concluzia la final, tu nu ești din ala te... Ce înseamnă final? Tu ești pentru final sau final. pentru drum? Hai să spun eu. În vlogul Nataliei pun eu o întrebare. Natalia, tu crezi în rezultat sau în drum? În proces. Deci drum. Da. Pentru tine contează mai mult drumul Da. decât rezultatul. Da. Ai avut senzația aia când s-a terminat lucrarea și toți se bucură, dar tu, ceva nu e ok. Știi că mă bucur? Te bucuri? Da, când fac poze. Dar știi de ce? Uite, anul ăsta, ca niciodată, am făcut poze la proiecte de anul ăsta, de anul trecut, de acum 3 ani. Și mai ales la 3 ani, de seama, am uitat. Și când am intrat acolo, deși știu mi s-a derulat toată istoria cu bine, cu rele, cu tot. Și când am intrat acolo și mă uitam așa și se gândeam, mamă, uite și ele de 3 ani, parcă sunt actuale, așa, și parcă sunt bine. Și parcă m-am bucurat eu și nu neapărat pentru... Bine, m-am bucurat pentru omul că stă acolo și se bucură, dar... Adică am avut așa, dar nu neapărat că a fost gata. Aici a fost, stau relaxată. Nu, pentru că mi-am dat seama totuși procesul ăla, până am ajuns să văd acest proiect realizat și realizat exact ca în proiect, mi-am dat seama că cu bune, cu rele, el mă face mai puternică, nu știu, să mai învăț, să mai fac, să mai... Știi? Adică, dar totuși mă bucur de proces. Ok. Răspundeți voi la întrebarea asta, fiecare.
Pentru că nu există adevăr în asta. Unii sunt pentru rezultat, unii sunt pentru drum, unii pentru hai să începem ceva, știi? Fiecare în diferite stadii a vieții, știi? Nu există un răspuns corect și lucrurile sunt împărțite. Unii speră în acel rezultat de la final. Mi-am cumpărat un ceas, mi-am luat o casă, deci Bine, nu... să sunt chestii materialiste, dar uite, tu ești materialist sau Eu? ești mai mult, te inspiră, sau cum să zic, ești mai mult te axezi pe spiritualism sau... Păi cum poți fi un antreprenor? Că tu ai început, tu ești antreprenor? Da, dar știi, dar foarte mult contează exact echilibrul ăla cum, pentru că tu poți, dacă tu ajungi în starea asta de a doar pur și simplu a câștiga bani, Hai, cu asta să închidem, dă să explic un lucru. Și aici vreau să spun. Voi ați filmat aproape deja o oră jumătate. Aha. Da? Ok? Astăzi, dacă vrei un sfat în vlogul tău corect, Aha. să ții minte un lucru foarte clar și toți care se uită, practic, dacă rămâne asta în material, desigur că astăzi oamenii cred în lucruri neprelucrate, deci nu lucrate, de exemplu, reel-urile, oamenii nu mai au timp. Dar în ultima perioadă eu am oprit puțin postările și restul pentru că am observat o decădere foarte mare în tot ce înseamnă view-uri pe zonă. Oamenii nu mai vor să vadă content mult, oamenii nu mai au timp. Oamenii nu se mai uită la vloguri sau podcasturi de o oră, de două, oamenii nu mai au timp. Doar că în podcast se uită dacă ascultă și este interesant, mergând la drum sau ceva de genul ăsta, știi? Pe background pun YouTube-ul și restul, da? În contextul în care astăzi, pe zona noastră de comunicare, lucrează lucrurile foarte scurte, la subiect și răspunsuri concrete care tu poți să împarți un video de 10 minute în 10 posturi de 1 minut. Înțelegi? Și neprelucrate. Când omul vede că e foarte bine prelucrat sau lucrat, e fake-uit, eu am statistici clare, eu văd căderi, noi vedem minutele, secundele, când se uită, când închid. Păi dar dacă nu ai timp de asta, degeaba mai faci asta. În momentul în care eu m-am apucat de vlogging, eu mai multe jumătate din timpul meu m-am dedicat la aceasta. Atenție! Nu este investiție doar financiară. Este investiție de timp. Gândește că tu din 8 ore în zi, 4 ore în zi te ocupai de vlogging, YouTubing și tot felul de ting, știi? Înțelegi? Și tu trebuie să te dedici pentru asta, doar așa vei putea căpăta un rezultat. Dacă vorbim de brandul personal și restul, tu trebuie să construiești acea imagine bazându-te pe valorile concrete care tu vrei să se întâmple ca rezultat acelor acțiuni. Dacă tu crezi că acel vlogging se va întâmpla de la sine, dedicându-i o oră pe săptămână, nu mai veni în YouTube, nu mai veni în TikTok, nu mai veni în Instagram, stai acolo la tine în zona ta. Nu există altfel. I'm sorry, nu există. Că foarte mulți mă întreb, cât timp tu ai petrecut pentru mult, foarte mult, foarte mult timp personal, foarte mult timp pentru lucrurile să întâmple. Nu există echilibru. Ori. Punct. Înțelegi? Cineva dacă crede că poate să facă ori și undeva va crăpa. Sau acolo va crăpa, sau acolo va crăpa, dar de obicei crapă în ambele părți. Ok? Și atunci trebuie să-ți asumi niște responsabilități în momentul în care ai făcut următorul pas. Una fără alta nu poate fi, asta e problema. Cu una fără alta nu poate exista. Nu poate exista din ce context? Nu poate exista pentru că în momentul ce te-ai apucat, trebuie să te ții. Că nu poți. Am făcut, nu mai am timp de asta. Nu! Trebuie să te ții. Pam. Așa, doar așa lucrează. Nu lucrează altfel. Nu lucrează azi da, dar mâine nu am timp, trebuie să mă duc cu prieteni la bere. Nu merge! Nu merge. Ori faci, ori nu faci. De-aia unii fac vlogging permanent, zilnic, postează tot felul de prostii, dar postează permanent, sau nu fac. Sau îți alegi legea ta, cum tu vrei să faci, practic, dar trebuie să ai continuitate, perseverență. În momentul când te-ai apucat, mulți caută varianta scurtător. Nu, caută varianta ideală. Nu există nimic ideal. Vreau să fie perfect, vreau să nu vorbească rău despre mine, nu există. Ai postat-o câteodată așa, neprelucrat, ți-ai luat toate roșiile în cap, ți-ai dat seama, te trebuie să mergi mai înainte. Oamenii au un lucru foarte interesant, uită foarte rapid.
Prea multe informații. Când te-ai urcat pe un munte, problema este că să te urci încolo, oricum te urci. Să te menții acolo, e greu. Ai înțeles? Foarte mult se urcă, am urcat, s-au relaxat și s-au picat. Știi că uite câte vloguri, câte podcasturi sunt care văd eforturi și renunță și după aia îți duc în cap. Ori te ții, ori nu te ții. Ori îți asumi dacă nu te ții că pierzi. Și să recuperezi e mai greu decât să te ții. Victor, îți mulțumesc că ai venit aici. Mulțumesc că ai fost sincer. Uite, ai fost tu. Eu apreciez că tu ai fost persoana care ai pornit, ai inspirat, ai mișcat bulgările. Mulțumesc pentru, sincer, Natalia, sper că informațiile care rămân, care vor rămâne, sigur că după editare și restul vor fi cele care sunt importante. Mai există varianta în care privitorul care crede sau nu crede în informațiile care sunt spuse, poate unul dintre elemente să-i genereze uitându-te podcastul de ce sunt bune. Că tu nu știi niciodată la ce să te aștepți. Tu asculți omul, el vorbește, deodată deliberează viață, situații, dar unul dintre elemente poate să-ți facă click la tine și zic, aha, pentru asta practic e podcastul, exact. Doar pentru acel click, sper că acel click în acest podcast a fost. Mulțumim. Felicitări!